Vede, criticăți. Hai, Părintisi, părintisi, ia căriți, ia citim, și ia vede, de bătăți, ia căriți, ia citim, zuzuzure de mătrai, ca bătaie viară. Știți să vă gemădul, după caprecaul. Dar am uite să-l caut, să mă dogoase să o cu veci. Dacă video la modificat și țară rămâne. Mă nu vrea să încă caprele mele. Câte capre mea, mă? 1200 mai roșu. Cum 1200? Și am avut 1200, dar l-am dat la tatăl la era și mi-am mâncat 2 kg până am scos 503. Și de 3 n-ai niciun ara? Nu pot prinde la el. O, dacă a dat la un tăiase, mi-am putut că mi-a dat pe un copil. Face praf, măi, chiar capra, este 3 capra și de 3. Mă roșu. Orgeze, mă. Mi-am ridicat. Tu vrei curcă să mi. Mă las să merg la farmacie și să cumpăr muguri de vie și păi să descansa și... Sâmberiți, sâmberiți, prăpădiți, eu pe dracu n-am venit. Prea-mi puterea pe arăt, bătâni ca lada. Ia-mi puterea pe butuc și bătâni călăru. Lăgă-mi pe tabăraie și se duie-n podata. Și dă pe aia la vitei și guriță la plăcă. Și dă pe aia la cuvânt și guriță la gola. Lăgă-mi că picele, când le știu poricele. Dar la fetișele, să mă joc cu picele. Hai că fetișele, mă, fetișele, ia mă aducă-i